Băi, vă pup! Astăzi am decis să testez toate târgurile de Crăciun din București, bineînțeles cele care sunt deschise. În principal o să testăm vinul fiert, care ne interesează. Bineînțeles să i-am și pe frații mei aici de față care filmează. Câțu, Rareșuțu, minorul grupului, moldoveanu, Mihail, Pațan. Prima locație de astăzi este târgul de la Alba Iulia. Despre ăsta s-au auzit cele mai rele lucruri. Unul la Mănămocir, la care e acolo. Și o să vă mai arăt că eu m-am mai plimbat pe aici până a venit Câțu. Na, nu știu, ai 15 metri în care poți să te învârți și mai ai și prin de mocir. Măcar vinul fiert e bun. Aici am făcut Iceland. Dar trecem direct la vinul fiert, am văzut aici oala magică. Câte? 2 pahare, 3 pahare, 4 pahare? Dă-ne 2. O poțiune de asta, un shield de ăla pe Fortnite. O licoare magică. O licoare magică, are elementul X, auzi. Ce n-ai pus, Viagra? Ăsta chiar că e Viagra, băi. Noroc, Mihaile. Bă, să nu fie prea fiert, e fiert rău. Ia vezi Câțule, topul de pe numele ăsta i-a pus lămâia în el. Filmează-i la ăsta, că i-a pus mărul în el direct. E măr. Dacă m-am fript la gură, nu mai testăm nimic aici de punctată seara. Dar e fript, e fript, e fript. Ia răspunde, mă, stai mă, ia fii atent, stați așa că vă arăt eu cine mă deranjează pe mine când filmez. Băi, de ce mă deranjez când filmez? De ce mă deranjez? Băi, aprinde camera, băi. De ce mă deranjez când filmez? Ia fii atent, Nicule, că gust cu tine vin fiert în premieră. Vrei și tu alcool? Păi n-ai, Nicule, voi alcool. Mamă, ce fiert e. Păi zi să se aboneze la Nicușor 7 Gaming, da? 100.000 de abonați până data 6 decembrie. Gata, boss, așa facem. Băi, mă sună Nicușor, cred că de cel puțin 6-7 ori pe zi. 6-7 numerițe TikTok Gaming, Rafaele. Gaming. Și nici n-am băut, fac așa, noroc. Dar am găsit și pe Moș Crăciun. Dragii moșului, bine v-am găsit și anul ăsta. Vă bucur mult să vă văd. Vă iubesc, dragii moșului. Haide, moșule, noroc. Te-am pupat și să-mi aduci și mie ceva, te rog. Da? Băi, și un fun fact. Eu astăzi am antrenat cu antibioticul ca idee. Am fost o răcită săptămână de zile, e prima dată când pot să beau după o săptămână. N-am mai băut de 7 zile. Haide. Mi-a luat paharul din mână și voia să bea. Șobolanul nenorăt. Am prins hoțul la cola. Am prins hoțul la șoric. Bă, mare lucru nu e târgul ăsta de aici, în afară de 2-3 de astea de grilluri. Na, futracuri și moșul de acolo, o scenă și un patinoar. Nu prea sunt multe chestii. Bă, hai să vă arăt cel mai interesant lucru de aici. Aici să-mi faci de la karaoke, gen, îmi faci de la cum intră Mike Tyson în ring, cum alea. Măcar ține geaca asta, nu pot să dau așa tare, dar totuși. Bă, că mea, n-am dat bine. N-am dat bine deloc, dar asta este. 924, bă, nu e bine. Hai, Mihaile. Ia vedeți-l pe Mihail. A dat eroare să moară viața mea, l-am dat peste cap, am dat aparatul peste cap. Dar n-a băut destul, că dacă dădeam și o pălincă, îl dădea de nenorocea. Dă-i, tată, ia vezi. Wow, a dat-o. Băi, a dat mai puțin ca mine, mă. Ce înseamnă țăranul? Rareșuțu face mișto de Câțu și zice că dă mai mult ca el. Acum facem concurs. Care dă mai puțin, facem flotări. 5 flotări aici. Haide, mă! Bă, pe flotări, te bagi. Bine, deci cine dă mai puțin, facem flotări. Ia vedeți-l pe Câțu. Pregătește-te, încarcă pumnul, încarcă-l. Încarcă-l, dă-i tare, Câțule. Băi! Ia vezi ce se duce! Mamă să moară! Auzi ce a zis ăsta, că îl sparg să moară! Deci 808, da? Câțule, vezi că faci flotări, 5 flotări. Roagă-te să lovească prost. Următorul, Rareșuțu. Dă-i, mă, tată, mă! Dă-i, mă! Mamă, vezi că a dat bine, prostule. Hai să vedem, ia să vedem. Wow! Bă! Hai, Câțule, la flotări, Câțu! Una! Bă, fă-mă până la capăt, mă, 2! 3! Bă, stai! Rareșuțule, du-te și întreabă-l de ce faci flotările astea, Câțule? Cine te-a pus la flotări? Că nu știu. Sparg aparatul, plătesc! Ia dă o gură de aia de vin, mă, că m-am îmbătat. Sunteți pregătiți? Poate mă împiedic exact cu aici de card. Am dat-o prost rău. Am dat-o ca țăranii ăia. Mai proastă decât prima. Da, am dat mai prost decât prima. Iarăși cheltuim toți banii la aparate de dat cu pumnul. Ne mutăm la târgul de la
Palatul Tinerilor Copii. Pa! A venit și Ilinca, care, ce credeți, a venit în pijamale, mâncava și gura voastră. A gustat vinul fiert de la Alba Iulia. N-are cum să fie fiert. Pentru că s-a răcit în p***a mea. Și dacă tot am testat toate târgurile de Crăciun din București, am zis să fac și 2 tire listuri. Bă, stai mă că-s prea vlogger, ce p***a mea. Băi, am făcut câte un tire list pentru 2 elemente foarte importante. 1 la mână, vinul fiert, iar 2 la mână, târgul în sine. Despre Alba Iulia pot spune în felul următor. Băi, în primul rând, e pe poziția a 4-a, nu e nici cel mai prost, dar nici chiar cel mai bun. Ai ce face prin târg, dar e cam micuț. Iar ca vin fiert, locul 1, nota 10 din 10, cel mai bun vin. Îl salut și îl stimez pe băiatul care ne-a făcut în oala aia magică. Bă, noi deja ne-am îmbătat cu nu, fără așa că haideți să ne vedem direct acolo. 15 minute pe Waze. Câțu boss care conduce în stare de ebrietate. Am zis să ne oprim la mașinițe aici. Eu mi iau pasta America. Eleno, hai să te dai cu mine, Eleno. Să vezi ce-i sparg. Mersi, șefule. Noi ne terminăm tura până vine asta. Da. Bă, filmați-vă pe voi. Aoleu. Ia vedeți-l pe Câțu ce-i sparg gura. Bă, intru în Câțu cum a intrat aia în el. Bă! Bă, n-au zis că nu ne frică să murim, că fac eschive de-astea, dați-vă în p***a mea că nu mă prinde nimeni. Vreau să fac și eu un podcast în mașinuțe tamponate. M-a spart rău de tot. Uitați, uitați, nenorocit, mă bate, au! M-am spart. Să trăiți, băieți, mulțumim frumos. Haideți să mergem repede la târgul de Crăciun să bem un vin fiert, frate. Da, băi, am ajuns și aici la orășelul copiilor. După ce am mers 15 ore, ne-am și dat în mașiniței. Bă, un vin fiert avem și noi, să mai luăm și de aici un vin fiert să-l gustăm. Ok, este un vin fiert. Și nu știu, mamă, mirosea la grătare acolo, bine rău de tot, bă, n-am mâncat nimic toată ziua. Eu oricum am îmbătat de la un pahar de vin. Am mâncat 2 sandwich-uri de dimineață la ora 8 când am plecat de acasă. Haide, mă, mergeți să ne dăm un carusel toți. Ne-am dat un carusel, am luat paharul de vin fiert și am plecat la mașină. Băi, haideți, mă, că ne dăm și în carusel aici la ăsta de copii mici. Băi, eu mor pe căluță aici, să știți. Mamă, mâncați s-a cutremurat ăsta cu mine când m-am pus pe ăsta. Dar să nu mă dați tare, că mi-e frică. Mâine în aer! Copii! Ne dăm. Ce tare e, ce distracție! Senzație. Sincer să fiu, mi-am făcut și prieteni aici. Na, ce pot să zic? Cel mai prost lucru e că, gen, nu știu, e foarte multă lume adultă aici și ne vede, adică pe mine mă vede bărbos. Ăsta bărbos aproape chelește, ăsta nu mai zic că e cu gluga în cap, zici că a consumat substanțe, el cu... Nu dăm nume că se supără Dicalu! Galop, la galop! Haide să luăm și un vin fiert, mergem la prima tavernă. Ce vin fiert aveți? Căpșunica cu merlot, făcut casă. Oh, da la dă-mi. E fierbinte rău? Nu. Bă, Câțu să-mi bag conduce. El conduce și a băut la vin de... Bă, cam ăsta a fost tot târgul de la Parcul Copiilor, gen nu e mare, adică e același lucru ca la Alba Iulia. Cam aceeași dimensiune, să zicem, în metri pătrați. Gen, na, ăsta e mai mult pentru copii, uite, filmează acolo. Uite ce se întâmplă aici, gen, adică nu e mare lucru. Și eu, vreau și eu. Nu, mă, tati, nu avem bani de data asta. Dar noi nu avem bani niciodată. Ce să facem, fiule? Dacă dai pe băutură, Dacă hai să mergem la universitate și să vedem acolo ce. Dar înainte să mergem la târgul de la universitate, târgul în sine o să-l poziționăm pe locul 3. E micuț, e de copii, da, e foarte drăguț. Na, mie mi-a plăcut. Dar ca vin fiert, no, prea vlogger. Dar ca vin fiert, bă, sincer, locul 2, 9 din 10, bombă de tot căpșunica aia de la băia de acolo, recomand, 5 din 5 stele. Am venit și la frații mei de aici, de la Tiche, la locul meu de muncă. Oh! Suntem aici cu fratele meu, cu Georgică, cu fratele meu, cu Zamfir. Băi, cumpărați cu încredere aici la Tiche, n-are nimeni cod de reducere, dar cumpărați că sunt frații mei. Băi, mâncava și am uitat recul repornit, o să vedeți și-l fut padranul la edit. În orice caz, băi, facem o oprire repede la Golden Girls aici. Băi, ce a fost ale trecuți aici, mâncava și gura voastră, a fost ceva, bă, dar ia vezi acum. Dacă n-au adus ăștia 14 remoși de-astea de mâncare, și mâncam. Acest târg de aici e cam pârlit, n-am să vă mint. Na, bă, ăsta e tot târgul, n-ai ce să faci, haide mă să luăm un vin fiert, ce putem să facem. Am ajuns aici la fratele nostru, care ia zi, ultima dată ce am făcut? Ultima dată eu am băut absint, am dat și aturi de absint și tu m-ai fentat și ai dat Iagăr. A făcut de boală barmanul. A făcut de boală pe toată lumea. 2 vine fierte, nu? Da. 2 vine fierte. Brigada diverse pe fundal aici. Veniți încoace să testăm acest
vin fiert, care iese abur din el. Nu cred că ai înțeles. Eu nu beau, frate. Ce glume are în el și conduce în p***a coaie, conduce. La pușcărie cu câțul legat. Noroc, moldovenul meu. Cel mai bun a fost ăla din... La Palatul Copiilor. Tu, Vii roșu acasă? de la Alba Iulia? Da, mă, bă, băiatul ăla cu... De-a vrut să ne dea pe gratis, dar am plătit. Dar a fost bun, dar și ăla ăsta nu-mi place așa tare, să știi. Producția mi dă de acum din spate, deci ăsta e rom cu scorțișoară și cu suc de mere cald, încălzit la brichetă. Na, aici n-are gust de rom, mânca ala. Asta e problema. Cum era, mă? Cum fac, mă, țăranii aia când se îmbată la țară? Oricum nu sora mea e rușine cu mine, la toată familia mea e rușine cu mine, acum n-am ce să zic, dar măcar cumnatul mă iubește. Cumnatul. Deci brigada diversă s-a adunat, plecăm către târgul de la Constituției, unde se adună vara băieții aia șmecher cu mașini, cu bolide. Acum s-a făcut târg cu roată, cu alea mie încurge paharul, un p*** de pahar, că n-au la și pahare mai ok. Ne vedem la Constituției în roată. Să puneți și târgul de la Universitate pe clasament, sincer, rușinos, locul 5, nu s-a băgat deloc bani, foarte mic, asta este, aveam alte așteptări, dezamăgire totală. Iar ca vin fiert la Universitate, tot locul 5, nota 4 din 10, ne vedem la anul la Corigență, sper să mă surprindeți plăcut. Băi, am ajuns și la târgul de Crăciun din Piața Constituției, am ajuns la roată, m-am îmbătat deja numai. Ce se filmează de acum se filmează în ceață pentru mine. Trebuie să mergem să ne dăm o roată, băi, aici chiar e lomește și ăsta chiar e mare gen. Adică e primul târg în care avem până și funduri de lemn. Real vorbim, până acum n-am avut decât papuci la bubu. Aici e 14 lei, dincolo era 18. Dă-i drumul la cameră, băi, tocmai ce am scăpat de femei, le-am dat bani să se ducă la shopping, să ia oale, cratițe și ce mai au nevoie ele pentru bucătărie. Și noi am venit aici ca bărbații să bem un vin fiert cu cumnatul. Ce credeți? Eu în continuare nu beau. Mamă, ce mic e. Mamă, coaie. Stai că nu mai intra. Eu m-am pus pe loc cu Luțancă Uraganul aici în dreapta spate. Auzi, dar mai mare nu avem? Da, mă, nu știu, băie, mâncava-și gura voastră. Suntem 4 bărbați, mâncava-și gura voastră în tot asta de copii. Și băieții ăștia nici nu ne-a zis, bă, sunteți cam mari. Hai de Hai de Băi, ce viteză! Băi! Ia să vezi acum! Am venit! Bă, gamei! Eleno, ține fața, Eleno! Dați-mă jos! Aoleu! Bă, hai că nu chiar așa tare, stai! Bă, până acum, sincer, deci Constituției, ca târg și ca experiență cel mai tare. Bine, și cel mai mare, s-au băgat și mai mulți bani aici. Dar, bă, vinul fier se bate la de la Alba Iulia Costa. Băi, și în momentul de față au mai rămas doar 2 târguri, drumul Taberei și Constituției. Stați până la final ca să vedeți lista completă și topurile de pe lume. Am fost ca un manelist să moară viața mea. M-a adus fata mea aici direct la Westside Christmas Marketplace. Băi, sincer, frumos vreau aici amenajat parcul ăsta. Dar să-mi bat piciorul, ia filmează și tu pe aici printre prejuri, uite. Numai copaci amenajați, frumos, iau, luminițe. Am ajuns fix la final, a terminat Fuego de cântat, a cântat până acum Fuego și nu l-am prins cu ea, cum podobește mamă, Bradu, băga mea și piciorul să-mi bag. Îmi vine să-l bat pe filme de nervi. Oricum. Pagasă. Hai cu cine, frate? Bă, sincer, frumos rău de tot aici, mă. Mamă, bă, cât de mare ești, prost. Bă, aici ești că ești în Central Park ăla, mă, ești prost. Băieți și fete, e full aici, mă, ăsta e, mă, frumos. Bă, trebuia să venim de la început aici. Aici trebuia să fie prima locație la care veneam, gen. Alex al meu e în extaz, mânca aia gura lui. I-a crescut și părul înapoi la cât de fericit e. Deci asta e familia noastră. Câțu este mama, Ilinca este fiica, Rareșuțu este băiatul și eu sunt tata. Ești și tu vin fiert. Da, bună, vreau și eu 2 vinuri fierte. Și ia uite, mă, că ne dă și capace, mă, doar la Westside. Westside. Nu, tot cel din Piața Constituției a fost cel mai bun. Da, la asta i-am băgat 2 picuri de zahăr, gen. Adică ăsta a trebuit îndulcit. Băi, fraților, nu știu ce zicea că 750 de metri de patinoar. Filmează aici, mâncați și că aici dacă sunt 45 de metri pătrați, e bine. Ia uite-l pe băiatul ăla ce face. E profesionist. Băi, what the fuck? Are și patine cu RGB, a evitat și accidentul. Bă, ești bun rău. Bă, dă-o, mă, în pula.
A făcut și de-alea de hockey, cum am văzut eu prin filmele alea americane. Ia uite ce a făcut la băiat aici, mânca aia și gura lui. Ascultați la băiat. Stop! Ascultă-l pe băiatul ăsta că zice bine ce zice. Da acolo, subscribe, clopoțel, share, like, subscribe, vă iubesc. Câți ani ai, mă, de fumezi? Nu știu, ziceau ăștia 750 de metri de patinoar. V-am zis aici, dacă sunt 45 de metri pătrați aproximativ, ce crezi? Măsurați cu ochiul, liber. Nu sunt, nu știu. Pe net, informații mincitoase, ChatGPT, OpenAI, AI, etc. Informații mincinoase. Cumnatul, pleacă Dari de aici. Cumnatul, degustați și dați-mi o părere cât se poate de sinceră. Am supărat-o pe surioara mea scumpă. Stai o secundă că am supărat-o pe surioara mea scumpă și dragă, pe care o iubesc și intru în foc pentru ea. Ce? E bun. Nu e, mă, să moară viața. E prost rău, nu? E lungit cu apă. E îndoit, nu? Și acum să completăm lista. Locul 1 este luat de Drumul Taberei! Băi, sincer, târgul din Drumul Taberei, cel mai mare, cel mai frumos, s-au băgat cei mai mulți bani în el, dar și cel de la Constituție e frumos, însă nu se compară cu cel din Drumul Taberei, așa că clasamentul rămâne clar. Iar ca vinuri fierte, în clasament au rămas doar Constituției și Drumul Taberei, ceea ce Constituției, locul 3! Nu e locul 1, are doar 7,5 din 10, sincer, bunicel, iar Drumul Taberei se poziționează pe locul 4, un vin fiert de 6 din 10, nu e nici cel mai prost, dar nici cel mai răsărit. Cam astea au fost clasamentele, ăsta a fost și vlogul, vă las outro mai departe. Pune marș prezidențial, când vin băieții și fetele, pune marș prezidențial. Tâm, tărădădăm, tărădădăm, tâm, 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 fratele meu. Și lui Larisa trebuie să-i dau... Zicea de iubita lui, măi, stați liniștiți. Ca idee, eu măcar am băut. Eu măcar am o scuză. Mamă, ce are în picioare, mâncați așa. Mamă, stai că acum am văzut. Băi, cam ăsta a fost și vlogul pe ziua de azi. A venit și Georgescu Auficeca aici la final. Am avut pe Mihail, moldoveanul meu preferat. Avem și pe Teo Cumnatu, băiatul lui Tata Rareșuțu, Larisa Bo, Cosmina, fratele nostru Sergiu, care este cel mai bun jucător de padel și de fost fotbalist. Vă salutăm, vă stimăm și vă respectăm pe toți. Nu chiar pe toți, dar pe ăștia care ne respectați înapoi.